Proiectul meu se numește De la Zero. L-am gândit ca un loc unde oamenii pot vorbi liber și fără careva emoții. Acum ceva timp am filmat un interviu cu părintele Sebastian. În timp ce îl ascultam vorbind, mi-am dat seama că povestea lui este mult mai profundă decât am crezut inițial. Ceva la felul lui de a vorbi, la felul în care vede lumea, m-a făcut să vreau să aflu mai mult. Atunci mi-am spus, trebuie să merg din nou la el, de data asta nu ca cameraman, ci ca un om care vrea să-l cunoască cu adevărat. Și am pornit la drum, doar eu, câteva întrebări pregătite și, să fiu sincer, destul de emoționat. Nu știam exact ce voi găsi acolo, dar știam doar că fiecare poveste mare începe cu un pas. Iar pasul meu m-a adus în locul unde părintele Sebastian trăiește și slujește zi de zi. Astăzi nu fac doar un podcast. Astăzi îl descoper pe omul din spatele acestei parohii. Hai să-l cunoaștem împreună pe părintele Sebastian. Salutare și bine v-am regăsit în primul episod De la Zero, unde vă cunoaște povestea de viață a unor oameni simpli care au început practic de la zero și au ajuns unde sunt astăzi. Iar primul invitat alături de mine este nimeni altul decât părintele Sebastian Barbălată. Bună ziua, părinte! Bună ziua, Doamne ajută! Mulțumesc mult pentru că ați acceptat invitația. Cu drag! Pentru început, ca să intrăm așa deodată în toată povestea aceasta, cine este Sebastian Barbălată? Omul, nu doar preotul. Sebastian e omul care este într-o continuă căutare a lui Dumnezeu. Ca fiecare persoană, cu vise, cu ambiție, cu dorințe, cu eșecuri, pentru că și ele fac parte din viața noastră. Dar mai presus ca toate, să zic așa, căutarea aceasta continuă a lui Dumnezeu pentru a găsi cu adevărat sensul vieții și rostul nostru pe pământ. De unde veniți? De unde sunteți? Original sunt din satul Ionășeni, comuna Vârful Câmpului, județul Botoșani. Un sat destul de mic, aș putea spune, din Moldova cealaltă, cum se mai spune în popor. Dacă tot ați spus că sunteți din Botoșani, cred că și eu și oamenii care ne privesc acum se întreabă cum a fost copilăria dumneavoastră? Aș putea spune că o copilărie normală. Nu pot decât să-i mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a rânduit să am părinți minunați, am un frate, am o soră, dar am copilărit normal. Poate un picuț mai bine ca acum, că nu era tehnologia asta și mai știam ce sunt jocurile alea ale copilăriei, ascunsa, prinsa. Am copilărit, aș spune că am copilărit normal. Familia dumneavoastră este o familie credincioasă, ceea din care proveniți? Da, este o familie credincioasă. Altfel, dacă n-aș fi avut la temelie, să zic așa, credința din familie, este greu să o apuci pe parcurs, sau să o prinzi, sau să te agăți de ea dacă nu ai deloc cunoștințe de a fi credincios, ortodox. În familia dumneavoastră mai este cineva care este preot? Nu, din rudele apropiate, să zic așa, sau mai bine spus, din rudele de grad apropiat de sânge, nu. Însă mai sunt în familii care cumva acum sunt preoți, dar nu din rude directe de sânge, să zic așa. Când a fost momentul când ați simțit această chemare la preoție? Nu știu dacă este doar un moment atunci când chemarea aceasta s-a înfăptuit. Mersul la biserică, în timpul Sfintei Liturghii, acolo cumva lucrurile se întâmplă fără ca noi să ne putem gândi vreodată sau să ne le putem imagina și mersul la biserică, cumva am simțit așa o trăire sau o chemare care
Nu cred că aș reuși cumva să o explic în cuvinte. Dar cu siguranță n-a fost doar un moment și au fost adunate așa și pe parcursul copilăriei, pentru că încă din copilărie am simțit așa o atracție față de Dumnezeu mai puternică și cumva o apropiere față de oameni. Unde ați făcut dumneavoastră studiile de preot? Am absolvit seminarul teologic liceal Sfântul Ioan Iacob Dorohoi, urmând apoi la studii la Facultatea Teologiei de la Iași, de Dumitru Stăniloae. Însă, cumva, am fost nevoit să întrerup studiile și ulterior le-am reluat și am finalizat studiile la Facultatea Teologiei Ovidius din Constanța. Să înțeleg că este greu să devii preot. Nu știu dacă aș spune neapărat că este greu, dar este necesară de chemarea aceasta pe care Dumnezeu o face printre oameni, pentru că n-aș spune că preoția este ca o oricare meserie și noi ne propunem, finalizăm studiile și intrăm în lucru, ca să spun așa. Cred că cea mai mare parte este chemarea lui Dumnezeu și alegerea de către Dumnezeu a celor care slujesc în fața altarelor. Aveți vreo amintire care v-a rămas în minte din anii de studenție, când studiați ca să deveniți preot? Amintiri sunt. Acum depinde exact ce amintire am putea expune sau... De multe ori te întâlnești în viață cu diferite dificultăți, aș putea spune, și de multe ori îți vine poate că să renunți, poate nu te simți pregătit, însă aș putea spune că de fiecare dată Dumnezeu lucrează și de fiecare dată te aduce acolo de unde te-ai rătăcit și te pune pe drumul pe care tu trebuie să mergi, chiar dacă din diferite motive cumva ai deviat un picuț de la drum. Așa, amintiri care să le expun, cred că sunt câteva, însă nu știu exact cam ce amintire ți-ai imaginat tu că aș putea să-ți spun. Am cunoscut în timpul seminarului întâmplări frumoase, în timpul facultății întâmplări frumoase care niciodată nu le-am găsit așa o explicație decât că e voia lui Dumnezeu. Care este procesul, pe lângă Facultatea de Teologie, prin care trece o persoană ca să devină preot totalmente? Așa cum am zis, partea aceasta de studii este doar începutul, să zic. Esențialul este chemarea lui Dumnezeu. Dacă am luat-o după pași, mersul lucrurilor este de a face seminarul, apoi facultatea de teologie și ulterior examenul de capacitate preoțească și în cele din urmă hirotonia. Însă să știi că nu toți cei care și absolvesc seminarul sau cei care absolvesc facultatea ajung în cele din urmă și să fie preoți. Aș spune că cel mai important este chemarea lui Dumnezeu. Dacă tot vorbim de absolvire, au fost situații când unii dintre colegii dumneavoastră practic s-au oprit la o jumătate de semestru sau de an și practic n-au mai vrut să continue? Sunt situații care termină seminarul și apoi nu mai continuă cu facultatea de teologie și aleg diferite domenii. Sunt care fac facultatea de teologie pentru a obține aș spune, mai multe studii teologice, dar nu neapărat să fie și preoți. Nu toți cei care sunt studenți
chiar își doresc sau chiar au și chemarea de a fi preoți. Care este procesul prin care trece un preot în momentul în care vine vorba că el trebuie să se deplaseze în altă țară și să slujească practic de la zero într-o biserică dintr-o localitate precum satul nostru? Prin ce proces trece el? Nu este un proces aparte sau un proces special. Majoritatea studenților, atunci când termină studiile, primesc un nou drum. Nimeni nu știe sau n-aș putea spune că își alege fiecare locul unde vrea să meargă. Și după o rânduială pe care Dumnezeu o face. Uneori ajungem acolo unde ar trebui să ajungem fără ca noi să ne imaginăm lucrul acesta. N-aș putea spune că mi-am pregătit drumul să ajung aici sau am parcurs poate pași diferiți. Este aceeași chemare, sunt aceleași examene, să zic, și aș zice că cel mai principal lucru este chemarea lui Dumnezeu. Unde Dumnezeu ne cheamă să facem lucrarea, acolo ajungem. Dacă tot vorbim de Gotești, care au fost primele impresii pe care le-ați avut dumneavoastră în momentul în care ați pășit pe tărâmurile satului Gotești, dacă se spune așa mai frumos? Impresia de început a fost una frumoasă, să zic așa. Văzând localitatea, mi-a plăcut poziționarea ei. Este o comunitate destul de mare, dar în principiu mi-a plăcut așezarea ei. Așa, aproape de Prut, destul de întinsă, nu e tot grămadă, e așa, pe lărgime, să zic. Am fost atras așa, plăcut. Cum v-au întâmpinat localnicii din sat? Aș putea spune cu brațele deschise. Sunt oameni buni, oameni primitori, calzi și mi-au făcut așa o primire neașteptată. M-au primit ca pe copilul lor în comunitate și chiar am creat relații frumoase. Încă din prima zi, dacă aș putea spune. Chiar vroiam să ajung aici. Am observat că v-ați făcut prieteni, n-aș spune foarte mulți, dar într-un număr mare. Cum este relația între ei și dumneavoastră? Misiunea aceasta de a fi preot cumva te face să te apropii de oameni. Iar nu poți altfel descoperi ceea ce se află în interiorul omului dacă nu ești prieten cu el. Până să-i fii preot sau duhovnic, trebuie să te simtă că ești prieten și să se simtă deschis să vorbească cu tine, să poți să-l descoperi, să știi care sunt nevoile lui, să știi când, unde și cum să acționezi pentru a putea să fii de ajutor. Iar, da, am foarte mulți prieteni în Gotești. Pe toată lumea consider prieteni. Îi iubesc pe fiecare dintre ei și eu am mai zis-o și le-am zis și lor, pentru mine sunt familia mea. Dacă mi-am lăsat familia trupească departe, am găsit aici familia aceasta așa sufletească, unde ne-am unit cu toții în rugăciune și am format o familie. Dacă tot vorbim de relații de prietenie, după cum cunoașteți dumneavoastră, la noi în sat mai există o biserică. Care este relația dintre dumneavoastră și părintele Igor de la cealaltă biserică? Este o relație bună, ne respectăm, vorbim. Amândoi ar trebui să avem aceeași lucrare de rugăciune, de a lucra împreună pentru sufletele oamenilor și de a fi în comuniune și de a dovedi oamenilor că dragostea este esențială
și ar trebui să ne sprijinim, să ne ajutăm și să conlucrăm împreună pentru mântuirea sufletelor. Și a noastră, dar și a enoriașilor noștri. Dacă să trecem acum la biserică, ce ține de biserică, mi-ați putea spune cât timp a durat construcția bisericii? Construcția bisericii s-a finalizat într-un timp foarte scurt, însă meritul, aș spune că l-are cel mai mare Preasfințitul Părinte Veniamin, pentru că a știut cum să unească oamenii și totodată a contribuit foarte mult, atât financiar, dar și cu timpul, a fost tot timpul prezent în efectuarea lucrărilor, să zic așa, a coordonat toate lucrările de aproape și este cel care a reușit să aducă oamenii să-i unească pe ctitorii ca să poată să facă lucrarea împreună. Și se cade și trebuie să amintim de domnul Ion Deli cu familia sa, care este ctitorul principal, doamna Ecaterina Bărbieru, care și dumneaei au fost aici de la început. Eu am apărut așa pe parcurs, însă înainte de toate, Preasfințitul Părinte Veniamin se vede că atunci când a venit în eparhia aceasta, a făcut-o cu dragoste și pune tot efortul, tot timpul și îl dedică și vrea ca eparhia aceasta să înflorească și cred că și va reuși lucrul acesta, pentru că depune foarte multă muncă, dragoste, iar acolo unde este dragoste, muncă, unde este iubire față de Dumnezeu, cu siguranță va și reuși. Au existat careva dificultăți în timpul construcției bisericii? Ca la fiecare construcție se întâmplă și dificultăți. Uneori vremea ne mai încurca, alteori au fost momente în care ne trebuiau lucruri și eram în momente în care nu știam cum să facem să le procurăm. Au fost diferite peripeții, dar cu ajutorul lui Dumnezeu, cu ajutorul Preasfințitului Părinte Veniamin, a ctitorilor, a oamenilor din sat, pentru că fiecare dintre ei au contribuit așa cum au putut, cât au putut și lucrările au mers destul de repede. Dacă să vorbim acum de casa parohială, cred că ar fi mai bine să mergem chiar la fața locului și să vedem care este situația acolo. Părinte, ce ține de casa parohială? Poate cunoașteți de unde și până nume această casă, fiindcă de când te știu eu, aici a locuit doamna Tamara, și de unde și până unde casa doamnei Tamara, cine a procurat-o, poate cunoașteți câteva detalii? Da, din păcate proprietara, ca să zic așa, sau cine a locuit înainte aici, nu mai este printre noi și era goală, dacă aș putea spune, și cumva aș aștepta noul proprietar ca să prindă din nou viață. Casa parohială este o necesitate în viața bisericii, dacă aș putea spune așa, pentru că nu este doar o simplă locuință. Ea este cea care ține loc preotului în pregătirea pentru slujire. Dacă preotul are nevoie de o locuință ca să poată duce lucrarea sa pastorală. Casa a fost cumpărată de către Preasfințitul Părinte Veniamin. Deși era de vânzare chiar din prima zi, să zic așa, când am venit, am aflat destul de târziu de vânzarea ei și fiind comunitate la început, aveam nevoie și de o casă parohială unde să putem să ducem lucrarea aceasta duhovnicească mai departe și prin bunăvoința, ajutorul Preasfințitului Părinte Veniamin a achiziționat această casă. Ar trebui totuși să menționez că ea nu era așa cum o vedem noi astăzi și a suferit diferite reparații necesare la care au contribuit
la partea de exterior, din nou, Preasfințitul Părinte Veniamin, care ne-a ajutat cu acoperișul casei, să-l schimbăm. De asemenea, ne-a procurat și vata bazaltică pentru izolație. Iar interiorul casei a fost renovat cu ajutorul domnului Vlad Roșca, cu mătrul meu, nanul lui Veniamin, care, zic eu că după rânduiala lui Dumnezeu a simțit nevoia să ne întindă o mână de ajutor și să reușim într-un timp scurt să o renovăm ca să putem să ne facem misiunea pastorală aici la Gotești. Ce țin de renovare, la ce etapă ați găsit casa când ați venit? E deja se începuse lucrările sau dumneavoastră ați început practic de la zero? Nu erau începute lucrările, a fost achiziționată în timpul lucrărilor de la biserică. Necesita o renovare complexă, atât pe interior cât și pe exterior. Acum noi vedem partea tencuită, sau mai bine zis partea ajunsă aproape spre final. Aproape finisată, da. Aproape finisată. O lucrare destul de grea. Nădăjduim, deși ne-am fi dorit ca anul acesta să aibă loc sfințirea ei, din păcate resursele financiare s-au terminat mai repede decât am plănuit noi, să zic așa, și nădăjduim ca la anul să terminăm renovarea ei. Lucrările au fost complexe, partea de interior finalizate. Era, așa cum știm noi, casele bătrânești și cumva uitate sau lăsate pe parcursul anilor, ajunse la un stadiu destul de n-aș spune chiar degradabile, dar destul de avariat, așa, la trecerea timpului. Și n-ar fi fost posibil să ne mutăm, să stăm, să locuim, dacă nu am fi și renovat partea de interior. Localnicii din sat, asemenea, v-au ajutat cu ceva? Da, categoric. Fiecare din puținul lui a pus așa, mână de la mână, să zic. Însă cu toții știm cum este viața aici și pentru fiecare dintre ei este greu. Și e greu să vii de fiecare dată și să ceri ajutorul, pentru că lucrările au fost ample, atât la biserică și costurile foarte mari, și au pus și ei mai mâna la treabă, mai în ajutor, însă încă mai sunt nevoie de forțe, ca să zic așa, de parte financiară, de parte de materiale, pentru că ceea ce ține de izolarea casei este destul de costisitor, iar în momentul de față nu avem nimica strâns, să zic așa, sau pregătit pentru a putea demara lucrările în continuare. Din câte cunosc, dumneavoastră sunteți deja pe teritoriul acestei case undeva de 2 ani? Corect? Da, sunt aproximativ 2 ani. În 2023, chiar după hram, în aceeași perioadă, când a fost achiziționată, iar lucrările cred că le-am început undeva în decembrie 2023. Și iată, de când sunteți aici, practic de 2 ani, să spunem așa, aveți vreo întâmplare care credeți că nu o să uitați niciodată, poate în parte de construcție a casei sau ceva, o situație, o întâmplare pe care greu o să o uitați? Așa, o întâmplare, nu știu dacă îmi vine acum chiar în minte o întâmplare, însă n-am să uit pentru că am muncit oarecum și n-am să uit că întâmplător, chiar găsirea casei a fost așa, întâmplător. Noi căutam o casă, dar deși aproape de biserică, niciodată n-am știut de vânzarea ei, deci era scoasă spre vânzare de mult timp. Și întâmplător, cumva, am aflat că
că se vinde și, dacă aș putea să zic așa, a fost dragoste la prima vedere. De când am văzut prima dată am și simțit parcă că va fi casa parohială. Bineînțeles, lucru care nu s-ar fi întâmplat dacă Preasfințitul Părinte Veniamin n-ar fi dorit și el și dacă nu ne-ar fi ajutat financiar ca să cumpărăm casa aceasta. A fost vreun motiv pentru care ați vrut să o procurați, că este aproape de biserică, că 300 de metri, cam așa sunt? Ăsta este un atu, ca să zic așa. Okay. N-a fost un motiv lucrul acesta, dar lucrurile s-au potrivit foarte bine și cu siguranță, cu ajutorul lui Dumnezeu, cu sprijinul Preasfințitului Părinte Veniamin, am și împlinit lucrarea aceasta de a achiziționa. Dacă să îmi spuneți așa pe scurt, ce mai este nevoie pentru ca casa să fie finalizată? Nevoile sunt destul de mari. Ideile mele sunt multe, dar necesare, care ar fi cât mai curând posibil. Mai avem în spate de acoperit, ne mai trebuie niște tablă și ceea ce ține de izolarea casei. Avem vata bazaltică procurată de Preasfințitul, dar mai sunt necesare celelalte, plus costul manoperei, pentru că și ăsta este un lucru destul de costisitor pentru noi. La lucrările interioare, cumva, am avut câțiva săteni care au pus mâna la treabă și nu au luat costul manoperei așa cum ar fi pe piață, să zic. Însă la partea de exterior este destul de costisitor. Ceea ce e necesar, partea financiară, de materiale, chiar dacă nu financiar, poate materialele să le primim și cumva să reușim să suportăm partea de manoperă. Deci și acum încă mai avem plăți de făcut, deși noi vedem că este tencuită, lucrurile s-au mai amenajat, însă nu sunt toate achitate. Noi le achităm așa pe parcurs, puțin câte puțin, pentru că nu avem toți banii. Nici n-am avut toți banii și nici nu avem toți banii. Revenind acum la întrebările noastre, o ultimă întrebare, Părinte Doran, pentru dumneavoastră. Și cred că una care o să vă pună puțin pe gânduri. Dacă ați lua-o de la zero, ce altceva în afară de activitatea de preot ați alege să faceți? Sau poate chiar și preot? Tot mi-aș alege ceva care să fiu pe lângă oameni. Nu știu, poate un profesor sau poate un psiholog, pentru că se aseamănă foarte mult cu preoția. Însă nu știu dacă m-aș regăsi în lucrurile acestea, pentru că chemarea aceasta uneori nu depinde de noi. Și oricât de mult am încercat să fugim de chemare, atunci când Dumnezeu consideră că e momentul, te face să vii înapoi. Dar dacă ar fi să fie ceva în afară de preoție, dacă aș răspunde că ar fi tot preoția, nu se leagă, că nu e în afară de preoție. Dar da, poate e un domeniu în care tot să fiu alături de oameni. Pentru că consider că așa îmi stă mie bine acolo unde sunt alături de oameni. Să le ascult nevoia și să încerc să le și rezolv nevoia. De ce v-am dat această întrebare? Pentru că pe când mulți în zilele noastre fug să devină doctori, avocați, medici, dumneavoastră ați ales anume preoție. Dumnezeu le rândește pe toate. Este nevoie și de medici, și de avocați, și de poliție, de orice este nevoie. Iar Dumnezeu pune măsura în fiecare și cumva face ca fiecare să-și ducă drumul său în viață pe chemarea cea mai puternică, dacă aș putea spune așa, și acolo unde a fost creat să fie. Pentru că, vezi, de multe ori noi ne propunem în viață să facem unele lucruri, însă ni se dovedesc și ni se arată că
lucrurile se întâmplă așa cum voiește Dumnezeu. Iar aș putea spune chiar și pentru mine este valabilă această întâmplare, că poate că nu chiar am alergat spre preoție, poate uneori am avut așa momente în care am zis că poate nu-i momentul. Dumnezeu mi-a arătat când și a făcut lucrul acesta posibil. Vă mulțumesc foarte mult, Părinte, pentru timpul acordat. Cam atât a fost cu primul episod din micul proiect De la Zero. Mulțumesc foarte mult, Părinte, încă o dată, fiindcă ați acceptat și ați fost alături când a fost nevoie. Cu drag și mă rog ca Bunul Dumnezeu să-ți dăruiască putere, să-ți duci visurile așa la capăt, pentru că muncești pentru lucrul ăsta și poate nu ți le zici sau nu ți le expui. Însă aș zice că în primul episod De la Zero puteai să fii chiar tu singur să te expui. Ai muncit mult pentru lucrul ăsta și te felicit. Mulțumesc foarte mult. Asemenea, mulțumesc și oamenilor care ne-au vizionat. Toate bune și ne vedem în episodul următor.